Тренировка добре. Не знаю за украински. Thank you, Ukraina. Дякую. Ok. Miru. Tot în ucraineană? Eu am uitat ucraineană, știam înainte un pic, dar asta e. Ok, merge. Nu vă prea poartă noroc, Cluj Arena la 3 înfrângere tot cu 1-0. Cred că nu e vorba de noroc. Deloc nu am jucat bine aici, așa că am jucat bine cu Hapoel aia, dar nu au ieșit rezultate. Noi nu putem tot timpul să ne plângem de oboseală, că suntem în deplasare, cu drumurile. Asta e viața care dorește un fotbalist și trebuie să rămânem încrezători că într-o zi va ieși jocurile noastre. A fost echitabil acest 1-0? Sincer, părerea mea personală, eu zic că nu. Am meritat măcar un egal, pentru că, din părerea mea, mi se pare că am jucat bine, echipa. Dar asta e, se vede calitatea lor, o echipă mare și mai dorim că următoarele meciuri o să fie și bine pentru noi. Fiorentina a bătut 3-0 în celălalt meci al grupei. Știm? Fiorentina a bătut 3-0 în celălalt meci al grupei. Asta e, favorită la primul loc, așa că noi trebuie să ne batem pentru locul 2 și trebuie să rămânem încrezători. Până duminică, la meciul cu CFR, vă reîncărcați bateriile? Normal. Sunt competițiile diferite, așa că noi, dacă ne gândim să luăm titlul în România, trebuie să luptăm cu CFR acum. Cu siguranță vom avea niște antrenamente până la ora meciului și ne gândim la victorie. Următoarele două meciuri sunt în deplasare pentru voi, cu Fiorentina, respectiv Pacos. Ce sperați să scoateți de acolo? Trebuie să rămânem încrezători, că sperăm la o victorie, dar știm cât de greu va fi să jucăm împotriva echipele mari. Așa că, dacă nu avem încredere, nu avem ce căuta aici. Eu zic că n-am ajuns aici degeaba și istoria care am scris nu poate să se termină așa. S-a dezamăgit și rezultatul Stelei de aseară? Un rezultat prea dur? Suportele din România, eu cred că și ei s-au dezamăgit cu rezultatele noastre. Așa că trebuie să rămânem încrezători. Steaua are echipa bună și noi ca suporteri în România și cum Steaua și noi reprezentăm o întreagă țară, trebuie să rămânem încrezători că putem mai mult. Mersi.